Bună ziua, astăzi este miercuri 30 ianuarie, iar eu sunt Liviu Popescu, analist financiar în echipa de suport cliența FX Markets și vă voi prezenta analiza zilnică a pieței. Bursa de valori din SUA a închis ziua de tranzacționare în verde, întrucât câștigurile au bătut estimările, trimițând indexul Dow Jones Industrial Average spre cel mai înalt nivel din ultimii 5 ani. S&P a câștigat 0,51%, Nasdaq a rămas neschimbat, în timp ce Dow Jones și-a adăugat 0,52% la valoare. Conform graficului de 4 ore, cursul Dow Jones va rămâne în continuare bullish, cât timp indexul își menține pragul de suport la 13.810. Dolarul american s-a depreciat în fața principalelor valute, întrucât investitorii au redus pariurile că Rezerva Federală va semnala o schimbare în programul său de cumpărare de active la sfârșitul ședinței de 2 zile de astăzi. Există mari așteptări în rândul investitorilor ca Rezerva Federală să continue să pompeze bani în sistemul financiar, însă chiar dacă acestea ar fi știri îmbucurătoare pentru piața de acțiuni, dolarul ar avea de suferit. Ca urmare, suntem martorii creșterii apetitului pentru risc și ai slăbirii dolarului. Astăzi, indicele ADP Non-Farm Employment Change se așteptă la 164K față de 215K anterior. Indexul Advanced GDP este așteptat să crească cu 1,1% de la 3,1% anterior, iar indicele Federal Funds Rate este așteptat neschimbat la 0,25%. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut cu 0,50% și a închis la $1.663 per uncie, în urma speculațiilor că Rezerva Federală va extinde măsurile stimulative pentru SUA, determinând astfel creșterea cererii pentru metale prețioase. Țițeiul a urcat până la cea mai mare valoare din ultimele 4 luni, închizând la $97,35 per baril, întrucât investitorii sunt tot mai optimiști privind economia SUA. Euro a crescut față de dolar până la cea mai mare valoare din ultimele 14 luni, în urma perspectivei ameliorării zonei euro și a păstrării de către Rezerva Federală a politicii sale monetare foarte permisive. Conform graficului zilnic, perechea euro-dolar va păstra tendința bullish cât timp tranzacționarea se va face peste pragul de suport de 1,3430. Astăzi, președintele Deutsche Bundesbank, Jens Weidmann, este așteptat să ia cuvântul. Euro-dolar, ultima valoare, 1,3450. Lira sterlină s-a apreciat în fața dolarului după ce Banca Angliei a anunțat că economia Marii Britanii este așteptată să crească cu o valoare între 2 și 2,5% pe anul în următoarele 18 luni. Astăzi, indicele Net Lending to Individuals este așteptat la 0,9B față de minus 0,1B anterior. Lira-dolar, ultima valoare, 1,5760. Dolarul canadian s-a apreciat în fața perechii sale americane, întrucât cursul nu a reușit să treacă sub o valoare tehnică cheie. Conform graficului de 4 ore, cursul dolar american-canadian este bearish, cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență la 1,0060. American-canadian, ultima valoare, 1,0010. Asta e tot pentru astăzi, sperăm că această analiză v-a făcut plăcere și că ne veți asculta din nou mâine dimineață, întrucât vom continua să vă ținem la curent cu informațiile financiare. Până atunci puteți să vă autentificați pe ufxmarkets.com pentru orice detaliu de care aveți nevoie privind tranzacționarea. Managerul dumneavoastră de cont vă stă la dispoziție pentru orice întrebări. Echipa de suport cliența UFX Markets vă urează o zi profitabilă în tranzacționare.